la Curtea Constituțională și o soluție vom afla abia în 14 decembrie. Abia apoi actul normativ va ajunge la președinte, care îl poate promulga sau retrimite înapoi Parlamentului pentru reexaminare. Soțul Zoiei Ceaușescu s-a înțeles cu pachetul general pentru restituirea bunurilor confiscate în martie 90 și avocatul lui Mircea Oprean spune că a cerut un nou termen în instanță și că își dorește o soluționare amiabilă în dosar. Oprean le mai cere judecătorilor ca în cazul în care aceste bunuri nu vor mai fi găsite, să-i fie dată contravaloarea lor. Vă informez că deja am început demersurile pentru o înțelegere și să venim în partea instanței la final. Informăm instanța că litigiul s-a soluționat pe calea amiabilă. Am găsit o disponibilitate totală din partea conducerii Parchetului General pentru soluționarea acestui litigiu prin înțelegere. Este vorba de obiecte strict personale, obiecte de îmbrăcăminte și de încălțăminte. O tonă de alcool a fost confiscată în urma unor percheziții la 22 de adrese din București, Ilfov și Caraș-Severin. 20 de contrabandiști care fabricau ilegal băuturi alcoolice au fost aduși în fața procurorilor. Gruparea era monitorizată de DGIPI și de IPJ Ilfov de mai bine de 2 luni. Polițiștii au descoperit o tonă de whisky contrafăcut și au confiscat peste 15 instalații de fabricare clandestină a băuturilor alcoolice în comuna Dobrogei și din județul Ilfov. Condițiile din laboratoarele clandestine erau mizerabile, iar unele din sticlele folosite erau luate din gunoaie. La o primă vizualizare, sticle conțin impurități. Unele au fost luate după gropi de gunoi. Cu siguranță că nu s-au produs sticle pentru acasare. 22 de oameni sunt acuzați de fabricare ilegală, iar 8 sunt cercetați pentru complicitate. În primul rând, ale erau acolo, deci nu a fost niciun depozit. Nu e